seara și bine v-am regăsit! Sunt Claudia Coco și vă aduc și în această seară cântecul oltenesc în casele dumneavoastră. Sper să-mi fiți alături și de această dată până la ora 10, pentru că invitata mea vine din Gorj, iar povestea dumneaei de viață, dar și povestea cântecului, sunt foarte frumoase și interesante. Veți vedea de ce spun asta, pentru că pe invitata mea muzica populară a ajutat-o să treacă peste dramele din viața dumneaei. Vom afla însă mai multe de la Mariana Pițigoi Mărăcine. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și bine v-am găsit! Este pentru prima dată când vin aici și îmi place foarte tare. Bine am găsit pe toți telespectatorii și pe toți privitorii acestui post. Se prinde și la noi în Gorj, am înțeles, pe anumite cablări. Dar eu îl prind pe internet și îl văd foarte frumos. Eu însă îi aștept pe toți telespectatorii din toată Oltenia să ne sune la numărul de telefon afișat pe ecran 0720880480, însă și pe pagina de Facebook Popas Folcloric Alege TV vă așteptăm mesajele dumneavoastră și continuăm concursul nostru care v-am obișnuit. Puteți câștiga un talon de reducere de 50% pentru orice articol vestimentar semnat Florin Burescu Atelier. Asta doar dacă ne sunați pentru a face dedicații sau ne trimiteți mesaje pe pagina de Facebook. Eu zic să începem emisiunea foarte frumos cu un telefon. Haideți să stăm de vorbă cu primul telespectator din această seară. Bună seara! Să vedem cine ne este alături și cine vrea să vorbească cu noi, să facă dedicații. Credeți că este un gorjean? Eu cred că este un gorjean sau și dacă este oltean. Haideți să-i spunem bună seara. Noi suntem Oltenia Mare și noi iubim pe toți. Bună seara! Nu e gorjean, e un oltean de lângă Craiova. Bun venit, Lenuța, alături de noi! Bună seara, bine ați venit! Te ascultăm! Pentru mămica mea Mariana, pentru tine în primul rând, mulțumesc mult! Pentru băiatul de la telefon, vreau să-i zic încă o dată la mulți ani. Îți mulțumesc eu în locul lui, adică îi transmite prin mine mulțumirile lui. Da, vorbim cu dânsul la telefon. Și eu mă bucur că te auzim. Și Claudia, te lasă cu bine, că binele viitor nu te mai văd. Ce anume? Nu te mai văd. Am înțeles, dar ne poți urmări pe internet, pentru că acolo... Nicio problemă. Atunci revederea de vineri este mult așteptată. Da. O seară bună. Doamne ajută! Doamne ajută, toate melodiile din această seară vor fi și pentru tine. Îți mulțumim tare mult, Lenuța, pentru telefon. Cu drag îți dedicăm toate melodiile din această seară și te aștept și săptămâna viitoare alături de noi. Doamna Mariana, aș vrea să le spunem celor de acasă câte ceva despre dumneavoastră, despre cariera dumneavoastră și foarte puțin despre viața dumneavoastră. Vreau să le spunem de unde anume din Gorj veniți. Eu sunt gorjeancă Get-Beget, născută în comuna Vladimir, comuna lui Tudor Vladimirescu. Am făcut școala generală acolo. Am făcut o școală de specialitate în Timișoara, liceu în Târgu Jiu și, bineînțeles, am făcut și studiile superioare să pot preda muzică, nu numai să cânt. Predați în acest moment? Nu, în acest moment sunt un tânăr pensionar de 2 ani de zile, dar cântecul este prieten veșnic. Ce frumos ați spus-o! Haideți că noi continuăm discuția după un telefon, da? Da. Bună seara! Alo! Alo, bună seara! Bună seara! Bun venit alături de noi! Sunt Lascu Maria din comuna Nevoie, județul Dolj. Cu drag vă ascultăm, doamna Maria! Bine ați venit!
Da, aș vrea să o dedicație pentru un băiat de-al meu din Băilești, Bunghezul Ionuț. Cu mare drag. Și pentru copiii lui, pentru nevasta lui, soția lui, pentru toată familia. Și pentru Corbiță din comuna Toți Nevoi, soția lui era socrul lui Măriu Răduț Da? și familia Radu Costică, tot din comuna Nevoi. Și special pentru dumneavoastră. Mulțumim tare mult, doamna Maria, și pentru dumneavoastră, zic eu, toate melodiile și toată întreaga emisiune din această seară. Vă mulțumim pentru telefon, rămâneți alături de noi. Vreau să ne mai spuneți, Da, dumneavoastră. deci o viață de cântec, ca să urmăm ceea ce începusem. 40 de ani de cântec. Mulți înainte. Mulțumesc pentru toți artiștii, să le dea Dumnezeu viață lungă și sănătate, că este mai prețioasă decât tot. Cu mici peripeții și cu mici pălmuțe primite în viața mea, o cruce pe care am dus-o, zic eu, cu decență, așa a vrut bunul Dumnezeu, probabil că m-a iubit Dumnezeu de mi-a dat acea cruce. Vorbim puțin mai târziu despre acest lucru, haideți dar cântecul, într-un cuvânt, mi-a fost și mi-a rămas prieten și voi continua cu acest prieten al meu, cântecul. Spuneați că dumneavoastră ați luat lecții, ați urmat o școală pentru a și putea preda. Predați? Ați predat? Am predat în Școala de Artă Populară, sigur că da, am avut un grup de copii în Comuna Bălceș, Comuna Mariei Lătărețu. Ne spuneți imediat unde ați mai predat, însă haideți să stăm de vorbă și cu cei de acasă. Bună seara! Alo! Alo! Bună seara! Bun venit alături de noi, cu cine stăm de vorbă? Salut la doamna Claudia Ilie Petriță, mă numesc. De unde ne sunați? Din Lipov. Am înțeles, vă ascultăm. Aș vrea să dau și o dedicație pentru nevasta mea care e din Gorj, din Căpenii Gorjului. Da. Pentru surioarele mele 3 și pentru copiii mei, pentru Florin și Dănuț Guran, pentru nepotul meu Bogdanescu Răzvan și pentru toată familia Dobrescu, primarul nostru. Am înțeles. Și încerc să vă mai prind, să mai am de dat dedicații. Puneți-le! Și special pentru dumneavoastră, care de-abia vă așteptăm vineri de vineri să veniți în casele noastre cu interpreți buni și frumoși. Mă bucur tare mult că vă place. Și dacă tot ați spus că intrăm în casele dumneavoastră cu interpreți buni și frumoși, eu zic să mergem mai departe și să o ascultăm pe doamna Mariana să ne bucure cu melodiile dumnealei, da? Vă mulțumim frumos pentru telefon și mergem mai departe, așa cum spuneam, cu primele două daruri muzicale din partea Marianei Pițigoi Mărăcine. Sărut mâna, măiculiță și Neicuță, mustață neagră. Sărut mâna ta muncită,
nicio răsplată. Doar dragostea-i drăgotată, of, să-i vadă mama venind, să-i mai treacă din suspin. Voi copii luați bine seama, nu este nimic ca mama. Numai mama e cu tine, și la rău, dar și la bine. De orice om strigă mama, când îl doare ori e teamă, of, când îl frige inima, strigă măiculița mea. Mama ne-a dus pe lume, ea ne-a pus întâiul nume, și-a luat pâinea de la gură, să ne dea la toți că-i mună. Și-acum doar ochii știu, îmi plânge până târziu, of, că niciun copil nu vine și e singură pe lume. Voi copii să nu uitați, de la mama să mai dați, să o întrebați de sănătate, să vă vadă cât mai poate. Dacă mama nu mai fi, o cauți, n-o vei găsi, of, s-a dus pentru totdeauna, a pierit cum pierde bruma. Acum casa este
inima vorbește, că neguța mă iubește, o neguță mea zice, lumea tace, mustața mai mică-mi place. Lasă lumea să vorbească, neguța să mă iubească. Măi, neguță mustăcios, te iubesc că ești frumos. Nici pe alta nu s-o las, n-am prins pe nimeni necaz. Măi, neguță mustăcios, ești al meu că ești frumos. Vrei să fii corect informat despre impozitele și taxele pe care le ai de plată la stat? Vrei să afli ce produce agricultura doljană? Vrei să afli care mai sunt prețurile produselor agricole? Atunci urmărește emisiunea Economia Sudului. Vrei să știi ce companii inovează în orașul tău? Atunci urmărește emisiunea Economia Sudului. Sunt Ramona Olaru și te aștept în fiecare zi de luni doar la Alege TV. Tradiții, obiceiuri, folclor, mituri, amintiri din copilărie, dar și prosperitate. Acestea sunt cuvintele care definesc Oltenia, regiunea în care trăim. Noi credem că avem cu ce să ne mândrim. Eu consider că am schimbat în primul rând fața comunei. Echipa Iubesc Oltenia își propune să arate toate aceste valori care se regăsesc în mediul rural. Știm că și comuna în care locuiți merită să fie cunoscută de oltenii de pretutindeni. Prin finanțare pe programe externe, să reușim să facem câteva proiecte care au schimbat, în bine zic eu, fața comunei. Emisiunea Iubesc Oltenia vă ajută să vă faceți vocile auzite și să vă promovați comuna în care locuiți. Și așa s-a hotărât în ședința de Consiliu. Uite, Nane, exact ce căutam. Un loc și 2000 de euro, merge să dăm un telefon. Merge. Bun meci. Am fost și eu acolo. Gazeta de Sud, cotidianul oltenilor de pretutindeni. Suntem din nou în direct alături de dumneavoastră și vă invit să ne fiți alături să faceți dedicații la numărul de telefon afișat pe ecran 0720 880 480, însă și pe pagina de Facebook Popas Folcloric Alege TV vă aștept mesajele. Și nu uitați că puteți câștiga un talon de reducere de 50% pentru orice articol vestimentar semnat Florin Burescu Atelier dacă ne veți suna pentru a face dedicații sau ne veți trimite mesaje pe pagina de Facebook, așa cum a făcut-o și Cristi din Lipov, însă mesajul lui îl vom citi imediat după ce stăm de vorbă cu un telespectator. Bună seara! Alo? Bună seara! Bun venit alături de noi! Cu cine stăm de vorbă? Nicu de la Lipov. Vă ascultăm cu drag, domnul Nicu. Nicu Mantu, ca să știe tot satul. Să știe. Așa. Bine că ați specificat vreau ca să dau și o dedicație, vreau de fapt mai multe dedicații vreau să dau. Sigur. Pentru, în primul rând, pentru Dănuț zis Mulă, pentru fratele meu Mihai Broască, pentru fratele meu Iță și, în ultimul rând, pentru Ionuț Ghercioiu, care el mi-a mai dat o dedicație. Cu mare drag pentru și nu în ultimul rând pentru dumneavoastră. Pentru fetele mele, special pentru Camelia. Da. Și pentru Găbița. Și pentru soția mea. Așa, să fie cu drag. Și pentru, vreau nu să nu uit așa, vreau pentru domnul primar și pentru domnișoara Mihaela. Cu mult drag toate melodiile din această seară. Special de la Nicolu Mantu. Da, așa. Și special pentru dumneavoastră, doamna Claudia. Vă mulțumesc frumos, domnul Nicu. Rămâneți alături de noi să ascultați toate melodiile din această seară. Spuneam că am primit un mesaj pe pagina de Facebook din partea lui Cristi, tot din Lipov,
care dedică întreaga emisiune pentru fetița lui Nati, pentru băiatul Sebi, pentru cea mai scumpă soție, pentru părinți și nu în ultimul rând pentru nași, pentru familia Dobrescu și cei mai minunați oameni din Lipov. Multă sănătate și fericire și multe realizări în viață, transmite Cristi din Lipov. Mulțumim frumos pentru mesaj, Cristi, mulțumim că ne ești alături și de fiecare dată ne trimiți acolo mesaje pe pagina de Facebook. Vreau să mă întorc la dumneavoastră și să le mai spunem celor de acasă câte ceva din viața dumneavoastră, din carieră în special, și vreau să știu care sunt oamenii ce v-au ajutat de-a lungul timpului în muzică să mergeți pe acest drum. Ar fi mult de povestit dacă ar fi să povestim despre muzică, pentru că cu acest har te naști, în primul rând, și dacă nu-ți place de când ești copil să cânți, nu poate nimeni să te plămădească în viață atâta timp cât tu n-ai inclinație și nu trăiești. Tu trebuie să ai trăirile tale și atunci vei ajunge să și cânți, să și duci mai departe și să predai ștafeta și celor care vin din spate, dar altfel nu. Cu tot cu talentul acela care vă naște și plăcerea de a cânta muzică populară, cu siguranță există și oameni care te ajută să mergi mai departe și te încurajează. Despre acești oameni vreau să-mi vorbiți imediat după ce sunt de vorbă cu un telespectator. Absolut. Bună seara! Alo? Bună seara! Bun venit alături de noi! Bună seara! Cu cine stăm de vorbă? Cu domnul Alexandru. De unde ne suni, Alexandru? Alexandru, să știi că nu te auzim foarte bine, te rog să rămâi doar într-un loc, o să pierdă semnalul, da? Și televizorul mai încet. Să dai televizorul puțin mai încet, să ne auzim doar prin telefon. Da, da. Te ascultăm. Vreau să face pentru mama și pentru tatăl meu. Cu mare drag. De unde ne suni, Alexandru, tu? Îți mulțumim frumos pentru telefon. Oricum, cu mult drag, toate melodiile în această seară pentru mama și tatăl tău, dar și pentru tine. Vreau să-mi spuneți acei oameni care v-au ajutat și v-au sfătuit că este bine să mergeți pe drumul cântecului popular. Absolut, fără acest lucru nu poți să mergi mai departe. Nu trebuie să treci prin anumite concursuri, trebuie să ai la bază ceva al tău ca să poți să răzbești. Altfel, nu. Altfel, cânti doar pentru tine și atât. Și totuși vreau să-mi spuneți acei oameni cu certitudine. Dar haideți să vorbim cu un telespectator. Bună seara! Cu mare drag! Așa, cu Ștefan George. De unde ne sunați, domnul Ștefan? Așa, vreau să-i dau și o dedicație lui Socnu de la Urezul Poinar. Așa. Așa. Da? Este zi în paranteză acolo, al mai bun sopat din Horezul Poinar. Poate să întrebe. Dar de unde ne sunați, domnul Ștefan? Din Lipov. Așa, spuneți-ne. Da, așa. Din Lipov. Bun, așa. vă ascultăm. Și este fiul soț de cel mai bun sândan și juglar. Am înțeles. Cioacă Viorel. Și iar pentru soția mea din cu Virginia, da, și pentru fata mea este Lorena Mihaela. Am înțeles. Vă mulțumesc, să rămână. Cu mult drag. Vă mulțumim și noi pentru telefon și pentru dedicații. Rămâneți alături de noi. Deci? Da. Eu, fiind în Timișoara, am fost descoperită ca și voce. Am fost îndrumată să mă întorc în Gorj, să urmez o școală de perfecționare de muzică. Așa am ajuns la Școala de Artă Populară. Am făcut Școala de Artă Populară, acolo participând la diverse concursuri. Am fost îndrumată de domnul director al acelui timp, domnul director Nicolae Vânătoru, iar și profesorii au fost
să fie iertat, Liviu Dafinescu se ocupa de coreografie, dar oricum toți erau niște maestri în absolut tot ce era în școala de artă populară, ce cuprindea cultura Gorjului. Vreau să continuăm ceea ce ați făcut dumneavoastră acolo la Școala Populară de Artă și vreau să-mi spuneți și cum ați ajuns în Timișoara. Însă, după ce vorbim cu un telespectator. Bună seara! Bună seara, bună seara! Câtă veselie e acolo! Alo! Bună seara! Alo, bună cu cine seara. avem plăcerea? Sunt, Mihaela de la Lipov, nevasta lui Nicu. Da, trebuie să întoarceți acum. Aș dori să fac și o dedicație pentru bunica mea, Ioana Luțană, pentru mătușa mea Măriuța și pentru unchiul meu Mitel, care sper că se uită astăzi seară la emisiune. Le dedic toate melodiile. Cu mult drag! Ia! Aoleu, dar ce este acolo? Este veselie multă! Vă mulțumim frumos pentru telefon, doamna Mihaela, și rămâneți alături de noi. Doamna Mariana, ne povesteați despre acea perioadă a Școlii Populare de Artă. Da, deci m-am întors după ce am terminat acea școală de 3 ani în Timișoara și am făcut școala de muzică în Târgu Jiu. Am rămas în Târgu Jiu. De aici, în Târgu Jiu am făcut liceu. Cum ați ajuns la Timișoara și de ce ați ales să faceți acolo Școala Populară de Artă gorjeancă fiind? Nu, școala de artă am făcut-o în Gorj. În Gorj? În Târgu Jiu, sigur că da, m-am întors. Acolo am fost descoperită. Pe timpul acela se cânta la cluburi de elevi. Așa se proceda atunci, prin 80, 82, 84, așa. Și cântam gorjenește. N-aveam locul meu acolo, am fost descoperită doar ca și voce și îndrumată să fac o școală de specializare, dar la mine acasă, în Gorj. Și așa m-am întors înapoi și acolo mi-am urmat studiile. Cine m-a ajutat pe mine din Școala de Artă Populară a fost profesorul de vioară Victor Țambo, profesorul, bineînțeles, Denai, acum este director la școala noastră de artă, Popescu, Ștefan. Da. Și mulți alți profesori, bineînțeles, domnul care este dirijor, domnul dirijor acum, domnul Parnica. Eu aș vrea să știu după și ce colegi de cântec v-au susținut. Haideți să vorbim cu un telespectator și îmi spuneți imediat, da? Bună seara, spun din nou. Alo, bună seara. Bună seara, cu cine avem plăcerea? Avem onoarea cu domnul Mihai Petre de la Lipov. Vă ascultăm, domnul Mihai. Zis Isă, alu Mantu, frate cu domnul Nicu, care avea înainte dedicație. Lipovul e la înălțime. Așa? Este comună mare Lipovul. Da. Aș dori și o dedicație pentru nașul meu, Costel, care este pădural la Radovan, pentru năcica mea, Simona, da. Pentru nașa mea, Floarea, pentru... Vă ascultăm? Să nu ne ascultați cumva la televizor, ci doar la telefon, da? Normal, vă aud pe dumneavoastră. Și pentru dumneavoastră, și pentru domn primar, și pentru copiii mei, Ștefăniță și Ionuț. Da? Ascultă televizor. Eu cred că dumneavoastră ascultați la televizor, să știți. Da, normal, și vă aud și pe dumneavoastră. Ascultați-ne doar la telefon. Mai aveți dedicații de făcut? Vă mulțumim frumos, domnul Mihai. Oricum, toată emisiunea vă dedicăm pentru toți cei dragi dumneavoastră și toți cei care vă cunosc de acolo, din Lipov și nu numai. Revin la doamna Mariana și vreau să îmi spuneți din colegii dumneavoastră de cântec, care au fost cei care v-au susținut și pe care i-ați simțit aproape? Pot să spun toți colegii, eu i-am simțit aproape, colegii de cântec. Eu nu pot să departajez pe cineva și să spun unul e mai superior decât celălalt. Pentru mine, port un respect, pentru mine toți sunt egali. Eu vorbeam doar de cei din școala de artă care m-au îndrumat să merg la concurs în Radio București. Și pentru mine, acolo a fost rampa de lansare. Acolo v-ați lansat. Sigur că da.
Am intrat prin concurs, am făcut imprimări în Radio București. Dacă toate melodiile tot vorbiți de imprimări și de melodii, haideți să mai ascultăm 2 melodii și continuăm apoi parcursul pe care dumneavoastră l-ați avut în muzică. Atunci mergem mai departe cu alte 2 cântece frumoase din partea Marianei Pițigoi Mărăcine. Hai la hora nașului și hai noroc de ziua ta! Nașule, măi, toți nuntașii satului, măi, nașule, o să tindem hora de mână, măi, nașule, măi, cu socrii mari împreună, măi, nașule, măi, socrii mari și socrii mici, măi, nașule, măi, și toți nuntașii de aici, măi, nașule, măi.
mulți ani, la mulți ani, la prieteni și dușmani, la mulți ani cu bucurii, la părinți și la copii. Să vă sărbătoriți ziua, hai noroc, cu jocul și veselia, hai noroc, noroc. Să închinăm și mania, hai noroc, astăzi este ziua ta, hai noroc, noroc. Ridicați paharele la mulți ani și să uite merele la mulți ani, mulți ani. Sus paharele în ochii foc la mulți ani, hai noroc și iar noroc, hai noroc, noroc. Cu noroc și bucurie merge și noi mai departe să stăm de vorbă cu un alt telespectator. Bună seara! Alo! Bună seara! Bun venit alături de noi! Am marea rugăminte să dați televizorul mai încet și să ne auzi doar prin intermediul telefonului. Te ascultăm cu drag. Cu cine stăm de vorbă? Nu se aude, ba se aude! Se aude ceva. Se aude, da! Cu tine vorbim! Spune-ne cum te numești! Alo! Bună seara! Aș vrea și eu să dau... Spune! Da, dai o dedicație! Dedicație! Da! Pentru cine? Bună seara! Bună seara! Sunt fata lui Nicu. Da? Așa. Iar 5 ani. Mulți înainte! Și aș vrea și eu să dau o dedicație. Te ascultăm! Pentru Ita și pentru copiii lui. Da? Te ascultăm pentru mai cine să fie? Pentru mami și pentru tati. Perfect! Pentru suruioara mea Camelia. Da? Suruioara? Pentru fratele meu Ionut și Alex. Dragul de tine. Foarte pentru bine! Oana, pentru Verimel. Da? Astea au fost toate dedicațiile, îți mulțumim frumos, micuțo, să rămâi alături de noi, să ne urmărești în continuare. Domnul Cristi din Lipă v-a mai venit cu o dedicație, melodia cu Hai noroc de ziua ta se potrivește de minune pentru că acesta îi urează la mulți ani multă sănătate și fericire, bucurii și multe realizări vecinului Bujie, care pe data de 1 martie face o frumoasă vârstă, 18 ani. La mulți ani spunem și noi vecinului dumneavoastră și toate melodiile din această seară, în special cea cu Hai noroc de ziua ta, o dedicăm cu mult drag. Din toată inima o dedicăm. Sigur că da, mergem mai departe cu un telefon. Bună seara! Alo, Sărna! Bună seara, cu cine avem plăcerea? Așa, Ștefan Călpe din Bihov. Tot la fel. Vă ascultăm. Așa, pentru domnul primar. Da. Din Bihov. Domnul Dobrescu. Așa. Alo. Da, vă ascultăm. Pentru domnul Dobrescu. Da. Domnul Dobrescu, primarul nostru care este din Bihov. Da, îl știm. Acum ne-am familiarizat. Da, pentru domnul Dobrescu Marian din Bihov. Da? Vecin cu mine. Am înțeles. Așa. Pentru familia mea Ica lui Matache. Da. Ica lui Matache. Am înțeles, dar și pentru dumneavoastră, zic eu, da? Așa, și Cotoi Constantin din Bihov. Am înțeles, vă mulțumim frumos pentru telefon și cu drag vă așteptăm și altă dată alături de noi. Aș vrea și eu să-i mai salut pe colegii noștri de la Tehnoredactare, însă și pe cei care ne urmăresc de la București, acolo sunt în fața calculatorului și în special pe micuța Elena, mi-e tare dor de ea. Revin la invitata mea, la doamna Mariana, și vorbeam despre acel concurs la radio pe care dumneavoastră l-ați dat, ați câștigat, să zic așa, și ați făcut imprimări care v-au ajutat, au fost primele dumneavoastră imprimări, nu? Imprimări în Radio București, da, prin concurs. Cu permisiunea
Da, dacă se poate. Da. Această melodie, dacă totuși a fost de la mulți ani, da, să o dedicăm tuturor celor care sunt născuți în această zodie, da, pești, așa, dar nu numai, ci și nouă vărsătorilor care am fost anterior sărbătoriți. Da? Sigur că Eu da. pe 7, tu pe 9. Exact. Și nu numai. Suntem o grămadă de vărsători. Și așa dedicăm și lor, și peștilor, dar nu numai, tuturor. Să ne dea Dumnezeu sănătate tuturor. Așa să fie. Aș vrea să mergem puțin mai departe și vreau să știu eu ce vă caracterizează pe dumneavoastră la cântecul popular. Știu că îmi spuneți că anumite melodii sunt caracteristice dumneavoastră, vi se potrivesc și vă plac tare mult. Nu numai mie, deci în cântecul popular se regăsesc toți oamenii, toată lumea se regăsește. Noi când facem un cântec, să spunem așa, nu? Prima dată se face o poezie, da? Indiferent cine ți-a compus-o, tu sau despre un compozitor. Cine o compune, continuăm discuția, nu vreau să-i fac pe cei de acasă să aștepte tare mult, absolut, da? Să vorbească absolut. cu noi. Bună seara! Alo! Bună seara! Bună seara! Cu cine avem plăcerea? Bună seara, domnișoara Claudia! Cum vă numiți și de unde ne sunați? Guran Daniela din Comuna Lipov. Vă ascultăm! Măritată în Lipov și sunt gorjancă. Ia uiți! Oh. Din Burezan Gorj. Gorjancă de-a mea. Da. Am două eleve de acolo. Da, Voinea se cheamă. Da. Vreau și o dedicație pentru mama mea din Burezan, Maria. Da. Pentru surorile mele Rodica, Leonida din Târgu Jiu și Nuțica, surioara mea din Franța. Am și înțeles. pentru dumneavoastră și pentru tot Lipov întreg. Cu mult drag, vă mulțumim frumos. Și pentru doamna mea Gorjancă de toate melodiile. Vă foarte mulțumesc. Să vă dea Dumnezeu sănătate și Doamne ajută. Și dumneavoastră numai bine. Doamne ajută. Vă mulțumim frumos pentru telefon, doamnă. Și mă bucur tare mult că v-ați găsit aici Gorjanca. Da. Să știți că este tare bucuroasă că a auzit că o gorjancă... O gorjancă, dar nu numai, noi suntem Oltenia Mare, toți oltenii suntem și gorjeni și olteni, suntem regiunea Oltenia deodată, da? După aceea s-a împărțit în județe. Așa e că vă este drag atunci când auziți acolo pe da, unde vedeți că este o gorjancă sau un gorjan. Așa este. De acolo, de la dumneavoastră. De acasă, de acolo, de la noi, da. Așa e altceva. De ce? Eu iubesc Gorjul meu, indiferent unde m-am dus. Am avut spectacole în Italia, am cântat, m-am întors acasă, am fost rugată și poate că am avut invitații chiar să rămân, dacă e posibil, sau să plec ulterior și să rămân. Nu, și nu pot. Nu. Dar eu mă bucur că ați rămas, pentru că acum ne sunt putem și noi bucura de cântecele dumneavoastră, da? Da, e adevărat. Așa că eu vă invit să ne mai cântați, să ne mai bucurăm pe cei de acasă cu alte două melodii frumoase. Da, cu mare drag, sigur că da. Dar stați puțin, nu vă grăbiți. Nu. Luăm o scurtă pauză de publicitate, îi mai ținem în suspans pe cei de acasă, pentru că după ne vor asculta cu drag. Da. De acord? Sigur, cum să nu. Atunci luăm o scurtă pauză de publicitate, rămâneți alături de noi pentru că revenim cu cântec. Vrei să fii corect informat despre impozitele și taxele pe care le ai de plată la stat? Vrei să afli ce produce agricultura doljană? Vrei să afli care mai sunt prețurile produselor agricole? Atunci urmărește emisiunea Economia Sudului. Vrei să știi ce companii inovează în orașul tău? Atunci urmărește emisiunea Economia Sudului. Sunt Ramona Olaru și te aștept în fiecare zi de luni doar la Alege TV.
Tradiții, obiceiuri, folclor, mituri, amintiri din copilărie, dar și prosperitate. Acestea sunt cuvintele care definesc Oltenia, regiunea în care trăim. Noi credem că avem cu ce să ne mândrim. Eu consider că am schimbat în primul rând fața comunei. Echipa Iubesc Oltenia își propune să arate toate aceste valori care se regăsesc în mediul rural. Știm că și comuna în care locuiți merită să fie cunoscută de oltenii de pretutindeni. Prin finanțare pe programe externe, să reușim să facem câteva proiecte care au schimbat, în bine zic eu, fața comunei. Emisiunea Iubesc Oltenia vă ajută să vă faceți vocile auzite și să vă promovați comuna în care locuiți. Și așa s-a hotărât în ședința de Consiliu. Uite, Nane, exact ce căutam. Cu loc și 2000 de euro, merge să dăm un telefon. Mergem. Bun meci. Am fost și eu acolo. Gazeta de Sud, cotidianul oltenilor de pretutindeni.
lasă-ți lini zăvoarele. O, nu grăbi, jiețule, o, nu grăbi să curgi la vale, o, că dai de Dunărea mare. Când ajungi la Dunăre, tu te pierzi, băiatule. Când ajungi la Dunăre, tu te pierzi, băiatule. Jiețule, jiețule, lasă-ți lini zăvoarele. Tu ajungi la Dunăre și te pierzi, băiatule. Jiețule, jiețule, lasă-ți lini zăvoarele. Tu ajungi la Dunăre și te pierzi, băiatule. Bărbățelul meu iubit, toată viața a tânjit după iubit, nici când nu s-a potolit. Iubește că-i frumușel, mă mândrel după el, mândruțel frumușel, că-așa inimioară-i cere. Iubește bărbatul meu cât o să-ți pară rău, mândruțele frumușele, așa inimioară-și cere. Friană-i iubitul, arzător bădalnicul. Cât o să mai poți, bărbate, ca să le iubești pe toate, potolește-te odată, să poți mai târziu vreodată, că ești tânăr și bălos. Și la mândru drăgăstos, te iubesc, mândrele tale. Ești tânăr și în putere, iubește bărbatul meu cât pot să-ți pară rău, mândruțele frumușele, așa inimioară-și cere. Friană-i iubitul, arzător bădalnicul. Când o să te potolești, la mine să nu gândești, gândești la mândrele tale, care te-ai iubit cu
ascultat pe Mariana Pițigoi Mărăcine și mergem mai departe cu încă un telefon venit din partea telespectatorilor noștri. Bună seara! Alo! Bună seara, bun venit alături de noi. Am rugămintea să dați volumul de la televizor puțin mai încet, să ne auzim doar prin intermediul telefonului, da? Vă ascultăm! Alo! Îmi pare rău dacă nu vreți să vorbiți cu noi, nicio problemă, noi mergem mai departe și aflăm alte lucruri frumoase despre invitata mea. Și îmi spuneați mie că dumneavoastră ați activat într-un ansamblu. Ați colaborat, de fapt, cu un ansamblu. Nu, am cântat în ansamblu școlii de artă populară Maria Lătărețu, al nostru, al școlii de artă populară, unde ridicam toți colegii, toți profesorii din școala de artă, elevii, și acolo era rampa lor de lansare pe această scenă și, bineînțeles, mai departe în concursuri. Haideți să mergem mai departe cu un telefon. Spune-ne bună seara! Bună seara! Bună seara, bun venit alături de noi, cu cine avem plăcerea? Stai cu Mihaela. De unde sunați? Din Lipov. Vă ascultăm, doamna Mihaela, să vorbiți puțin mai tare, să auzim foarte bine dedicațiile pe care dumneavoastră le faceți. Da, vreau și niște dedicații pentru fetița mea, pentru băiat. Da? Pentru soț. Și pentru toți prietenii. Așa să fie. Și pentru cine să mai fie? Pentru prieteni și pentru dumneavoastră. Vă mulțumim frumos, doamna Mihaela, rămâneți alături de noi. Avem dedicații venite și pe pagina de Facebook. Dani din Lipov vrea o dedicație pentru copiii Bogdan și Răzvan, pentru nepoții mei Daria și Alin și pentru soția mea Flori și pentru mama mea Dana. Îi urez multă sănătate și îi dedic melodiile din seara asta și în special pentru dumneavoastră. Mulțumim frumos, Dani, pentru dedicații și pentru că ne ești alături. De asemenea, mai avem o dedicație venită tocmai de la București, din partea doamnei Cati, pentru sora dumneaei Doina. Ne urează la mulți ani în avans, pentru că pe 1 martie mai pune acolo un anișor la vârsta frumoasă pe care o are. Multă sănătate și numai bucurii, spune doamna Cati, pentru sora dumneaei. La mulți ani, spun și eu, cu multe împliniri. Vreau să mergem mai departe și eu zic că cel mai bine ar fi să mergem mai departe cu cântec. Este cel mai indicat, pentru că cântecul relaxează sufletul omului la supărare, la apăsare. Așa cum a făcut-o și cu dumneavoastră în momentele grele. Atunci se relaxează. Și mă gândesc că atunci când, în acele momente, ați reușit să compuneți și melodii. Absolut. Aproximativ toate melodiile sunt compuse de mine, dar nu numai de mine. Deci am și colegi din orchestra noastră a școlii de artă care m-au sprijinit, m-au ajutat și, bineînțeles, au fost utilizate de doamna Steluța Pop în Radio București, când prezentam dosarul. Ce încercuia dumneai trebuie înlocuit. Acolo. Eu zic să ne spuneți, după ce ne cântați următoarele două melodii, de cine au fost compuse, da? Absolut, atunci mergem mai departe cu alte melodii din partea Marianei Pițigoi Mărăcine. Omule, gândește bine și mă gândesc la măicuța. face de toate.
fim ca frați împreună. Să ne iubim, omule, să împărțim durerile. Nu gândește că viața-i scurtă, repede o să se ducă. Mai bine e să iubești decât să te dușmănești. Hai să lăsăm dușmânia, să amintim copilăria. Tămânia îndelungată nu e bună niciodată. Doamne, copii, când eram, deloc nu ne dușmâneam. Alergam și ne jucam și așa noi ne iubeam. Nu știam ce-i dușmânia, așa-i copilăria. Așa să facem și acum, să fie mai bună lumea. Mă gândesc la măicuța, cât a fost ea singura. Mă gândesc la măicuța, cât a fost ea singura. A știut să rânduiască casa să o gospodărească. Ajutorul ei iubit de tânăr s-a prăpădit. Cât mergeam pe la măică, mirosa-n cuptor curta. Când mergeam pe la măică, mirosa-n cuptor curta. Mereu ne îmbrățișa și de bine ne învăța. Dar de când s-a prăpădit, satul noi l-am părăsit. Casa și prispa veche, unde ne jucam noi fete. Casa și prispa veche, unde ne jucam noi fete. Acum e părăsită de nimenea primenită, o primenea măicuță când venea primăvara. Să primenea cu pătrință, pe prisma punea pelință. Mama două fete avea, pentru ele le păstra. Vrei să fii corect informat despre impozitele și taxele pe care le ai de plată la stat? Vrei să afli ce produce agricultura doljană? Vrei să afli care mai sunt prețurile produselor agricole? Atunci urmărește emisiunea Economia Sudului. Vrei să știi ce companii inovează în orașul tău? Atunci urmărește emisiunea Economia Sudului. Sunt Ramona Olaru și te aștept în fiecare zi de luni doar la Alege TV.
Tradiții, obiceiuri, folclor, mituri, amintiri din copilărie, dar și prosperitate. Acestea sunt cuvintele care definesc Oltenia, regiunea în care trăim. Noi credem că avem cu ce să ne mândrim. Eu consider că am schimbat în primul rând fața comunei. Echipa Iubesc Oltenia își propune să arate toate aceste valori care se regăsesc în mediul rural. Știm că și comuna în care locuiți merită să fie cunoscută de oltenii de pretutindeni. Prin finanțare pe programe externe, să reușim să facem câteva proiecte care au schimbat, în bine zic eu, fața comunei. Emisiunea Iubesc Oltenia vă ajută să vă faceți vocile auzite și să vă promovați comuna în care locuiți. Și așa s-a hotărât în ședința de Consiliu. Uite, Nane, exact ce căutam. Cu loc și 2000 de euro, merge să dăm un telefon. Merge. Bun meci. Am fost și eu acolo. Gazeta de Sud, cotidianul oltenilor de pretutindeni. Hai să mergem în zăvoi, ne gândești un pițicoi. Ia-uzi mirla cum ne îngână, hai afară la fântână, scoate pânza și-o înăltește, inima mi-o răcorește, mândru eu de dragul tău, scoate apă mereu. La tine, mândru-n grădină, mi-a prins dorul rădăcină, primăvara a venit, dorul meu înmucurit, mă duc să-l iau acasă, rădăcinile nu-l lasă. De pe gânduri s-a scurs neaua, în cântătură cureaua, pițigoiul din săpăni ne cheamă neică pe noi, cântă păsările în lungă, mie vine dor de după, să mă duc, să mă tot duc, să un om să-l apuc, că după așa iarnă grea, vine și primăvara. Cine îmbătrânește omul, numai dragostea și dorul, că dorul unde se pune, face inima tăciune, te scoală noaptea din somn și te mână unție dor. Te scoală noaptea din pat și te mână unție drag.
că eu prea mult am iubit pe cine n-a trebuit. De-aș putea să întineresc, aș ști pe cine să iubesc, dar nimic nu mai pot face, roata vieții nu se întoarce. De-aș putea să întineresc, aș ști pe cine să iubesc, dar nimic nu mai pot face, roata vieții nu se întoarce. Tinerețea e o floare, dar e iute trecătoare. Cum e viața și se duce, bătrânețea te ajunge, că nu-i vina nimănui, așa-i soarta omului. Bătrânețea nu te iartă, așa e viața lăsată. De-aia e bine că trăiești, să știi în lume să iubești, că mâine se rupe ața și uite așa se duce viața. Am ascultat-o din nou pe Mariana Pitigoi Mărăcine. 0720 880480 este numărul de telefon la care în continuare vă așteptăm dedicațiile, însă și pagina de Facebook vă stă la dispoziție, iar acolo am primit un mesaj din partea lui Bogdan din Lipov, care spune că vrea o dedicație pentru părinții lui, pentru bunici Dana și Sandu și pentru nașii Bogdan și Ileana, dar și pentru copiii dumnealor, pentru Costel și Carmen și pentru copiii lor. Dumneavoastră vă doresc o seară frumoasă și vă dedic de asemenea întreaga emisiune. Mulțumim frumos, Bogdan, pentru dedicație. Nu uitați că toți cei care ne trimiteți mesaje și ne sunați puteți câștiga un talon de reducere de 50% pentru orice articol vestimentar semnat Florin Burescu Atelier. Așadar, vă așteptăm să ne fiți alături în continuare. Merg mai departe și mă îndrept către invitata mea, de la care vreau să știu care este cea mai mare împlinire profesională. Îmi răspundeți, însă după un telefon. Bună seara! Prietenul lui, alo? am primit și o dedicație specială. Cu mare drag! Înainte de toate, spuneți-ne cum vă numiți și de unde ne sunați. Din partea lui Mihai de la Lipov. Vă ascultăm! Din partea lui Mihai pentru prietenul lui Forge Cornel Brioteața. Da? Pentru fratele lui Ioană, Nicu și surorile lui Florentina și Mihaela de la Cerăt, pentru nepoții mei, Adiță, Marius, Mirica și Lauriță, care este la București. Da? Pentru dumneavoastră, domnișoara Camelia. Claudia. Vă mulțumesc frumos. Pentru vecinii mei, Cătălin și Mihaela. Da? Care sunt vecinii mei cei mai buni. Pentru vecinul meu, Pasăre. Da? Și pentru toată lumea prezentă. Vă mulțumim frumos pentru dedicație și pentru telefon. Mă îndrept către invitata mea, căreia i-am adresat o întrebare. Cea mai mare împlinire profesională, care este? Sunt foarte multe împliniri profesionale, dar cea de suflet este: am ajutat foarte mulți copii, ajut în continuare, indiferent cine îmi bate la ușe, ajut până la imprimare, îi ajut cu melodii, ajut cu absolut tot. Pentru că știți cât de important este ajutorul venit absolut, din partea absolut, celor foarte, care cu adevărat foarte. știu ceea ce vrei să faci, te susțin. Absolut, sigur că da. Și din păcate nu pot merge oriunde pentru că li se cer anumite sume, iar eu n-am cerut nimic nimănui, i-am ajutat cu sufletul și Dumnezeu știe acest lucru, pentru că exact ce am vorbit adineauri, eu știu ce mult contează cineva să te ajute pe acest drum foarte, foarte anevoios. Dar frumos, pentru că până la urmă bucurați oamenii cu melodiile dumneavoastră, melodii pe care vrem și noi să ascultăm mai departe. Alte frumos alte și piese, sensibil, da? cu mare drag, cu mare drag, pentru toți
ascultătorii noștri și privitorii noștri. Atunci să mergem mai departe cu alte două cântece frumoase. Vorbesc dușmanii de mine și În Bălceștii Gorjului. Vorbesc dușmanii de mine, că iubesc și trăiesc bine. Vorbesc că m-am pedepsit, dar nu știu cât am muncit. Am muncit din zi în noapte, ca să mi le fac pe toate. Am muncit ziua și noaptea și mi-a pierdut sănătatea. Că de-ar fi după dușmanii, n-aș mai trăi nici 2 ani. N-aș mai bea, n-aș mai mânca, n-aș râde, n-aș mai cânta. Că dușmanul este al dracu, dintr-o dată mi-a luat capul. Sângele l-ardea cu gramul, ca să mi se stingă neamul. Firați voi să fiți dușmanii, parcă ați fi plătiți cu banii. Unde stați, unde vă întâlniți, numai de mine vorbiți. Doamne, lai mei dușmanii, dă-le averi și dă-le banii. Dă-le, Doamne, banii cu carul și sănătate cu gramul. Că așa-mi vor dușmanii mie, să-mi vadă casa pustie. Să-mi vadă casa pustie și nevasta în păduvie. Dar Dumnezeu ca un sfânt nu le face lor de gând. Dă și ploaie, dă și vânt și mi pune la pământ. Mulțumesc lui Dumnezeu că face pe gândul meu. Pe dușman l-a pedepsit, așa cum el mi-a dorit. Bălceștii Gorjului și nu
ciocărie cu numele de Maria. Îndrăcești tu ai păcate și la lume ai cântate. La mare îrbălcești, mândră costume găsești, mândre sunt costumele, frumoase scântecele. Glasul tău de ciocălie, tu ești a noastră Maria. Și-ți jurăm cât vom trăi, numele-ți vom pomeni. Ai, mulțumim tare mult, Marianei Pisigoi, pentru alte două piese frumoase pe care ni le-a dăruit în această seară. Și dacă am vorbit puțin mai devreme despre împliniri profesionale, eu aș vrea să știu care este cel mai mare regret al dumneavoastră. Profesional vorbind. Cel mai mare regret al meu profesional, regrete profesionale nu am. Regret unul singur este că îmbătrânesc. Dar îmbătrâniți frumos. Frumos. Cu melodii frumoase pe care le dăruiți publicului. Absolut. Dar interiorul meu este tot tânăr. Așa-l simt eu. Pe interior sunt tot copil. Și atâta timp cât te simți copil, te simți tânăr. Mai am eu o vorbă, spun tânăr și neliniștit. Dar obstacole în cariera dumneavoastră au fost, cu siguranță. Cel mai mare, cel pe care îl considerați cel mai mare Aceasta obstacol? nu este o laudă. Eu cred că toți artiștii au întâmpinat la un moment dat un obstacol mai mic sau mai mare, sau mai multe, de ce nu? Dar dacă știi cum să treci peste, dacă știi să depășești acele momente destul de neplăcute în viața unui artist, atunci reușești să mergi mai departe. Acesta este țelul. De fapt, așa trebuie să gândim. Mergem și mai departe să mergem acum. mai departe. Cu un telefon. Da. Spun din nou bună seara. Cu mare drag. Bună seara, Ștefan din Alo. Da, Săruna. Spuneți-ne și nouă cum vă numiți și de unde ne sunați. Ștefan George din Ilfov. Vă ascultăm, domnul Ștefan. Așa, vreau și eu o dedicație pentru de la Ion din Secarcea. Da. Așa, pentru sora mea tot din Secarcea, de este căsătorită cu el. Așa, cu copiii lui, tot care are 5. Da. Și pentru vecinii mei care sunt aici, așa, în jurul meu. Am înțeles. Uite-ne. Mulțumim pentru telefon și pentru dedicațiile făcute de dumneavoastră. Revin la invitata mea, da? Sunt foarte multe lucruri de spus, atât despre cariera dumneavoastră, cât și despre viața personală și așa cum spuneam eu la începutul emisiunii, aș vrea ca cei de acasă totuși să știe că ați trecut prin două momente foarte dificile în viață. Nu vreau să dezvoltăm subiectul, pentru că știu că vă emoționează. Însă cred că alea au fost cele mai mari, cel mai mare obstacol, de fapt, din viața dumneavoastră. Faptul că v-ați pierdut fiica și nepoata la o perioadă de timp foarte scurtă. De câteva luni, da. Da, este foarte greu să pot dezvolta acest subiect. Mi este foarte, foarte, foarte greu. Deci, lipsa fiicei mele, Gianina, o singură fată având,
Mi-a fost oarecum foarte, foarte greu să cred că ea nu este în viața mea, deși eu cred că ea este zi de zi în viața mea, 24 din 24, eu o simt. De altfel o port în sufletul meu. Știm că noi aici venim pe rând, nu știm într-adevăr cum ne ducem în viața aceea veșnică și frumoasă, aceea se spune că este cea mai frumoasă, dar uneori rămâi cu o durere care persistă, pentru că nu găsești răspunsul și de fapt nici n-ar trebui să-l cauți. De ce? Dar după acea perioadă de ce așa? Ați încercat într-un fel sau altul să vă le trageți în cântec, în melodii, să treceți mai ușor peste ce s-a întâmplat? Am reușit, într-adevăr, am reușit, dar după o perioadă de aproximativ 3 ani de plâns, între acest timp, știu eu să spun, cel mai grav, cel mai dureros din viața mea, am reușit să compun. Am un nou material. Pe care când îl veți lansa? Cu mare drag și mâine, dar există un impediment, sincer spun, care se cheamă banul. Banul primează, da? Acum în studio străvește neapărat bani. Am 14 piese foarte, foarte frumoase. Al câtelea album ar fi pentru dumneavoastră? Eu vin dintr-o vreme în care nu se făceau discuri, CD-uri, pardon. Se făceau discurile acelea rotunde și mari, așa, de carbon sau cum se spune, și casete pe piață. Deci eu am reușit și am scos 7, ar fi al 8-lea, dar am spus, mă împiedic de acest lucru să găsesc un sponsor. Atunci și poate mi ajută bunul Dumnezeu și va fi un material foarte, foarte frumos. Atunci când dumneavoastră sunteți pregătită să lansați, vă așteptăm și aici la noi. Însă vreau să mergem mai departe cu un ultim telefon în această seară. Spun pentru ultima dată, bună seara! Să rămână, doamna Claudia, Toțilie Petrică din Lipovu. Da? Că-ați dat să dedic și o melodie soției mele ca să-l vii. Da, știm, vă ține cu hrană rece. Da, vă trece imediat la hrană rece dacă nu-mi dau dedicații. Așa? Și pentru cine să mai faceți, vreți să mai faceți dedicații? Pentru Ioana mea, Mariana și Zana din Lipov, pentru domnul primar și doamna primăriță, și pentru Vali Boza, care pe mine face majoratul 800 ani jori. Și am înțeles. Pentru vecinii mei, Ică și Georgeta Ghiță. Cu mare drag, domnul Ilie, vă mulțumim frumos pentru telefon și pentru dedicații și pentru că ne apropiem de finalul emisiunii. Doamna Mariana, vă rog să faceți un telespectator câștigător al talonului de reducere de 50% pentru orice articol. Dați-mi-l mie, vă rog. Pentru orice articol vestimentar semnat Florin Burescu Atelier. Cristi din Lipov este cel care a câștigat în această săptămână talonul. Felicitări! Deci eu i-am purtat norul lui Cristi. Pe dumneavoastră vă invit să transmiteți un mesaj așa foarte repede celor de acasă, foarte scurt. Cu mare drag am fost prezentă în această seară în fața dumneavoastră. V-am adus cântece de la Gorj. Voi mai veni în fața dumneavoastră pentru faptul că vă iubesc cântecul, iubesc tot ce este frumos și adevărat. Dumnezeu să ne dea sănătate, să putem merge mai departe. Liniște și pace. Vă mulțumesc și eu tare mult că ne-ați fost alături în această seară. Cu drag vă aștept pe la noi să mai faceți câte un popas folcloric la LGTV, iar atunci când albumul este gata, noi suntem aici. Acum, pe final de emisiune...
Însă vă invit să ne cântați dumneavoastră, să ne bucurați cu alte două melodii, fapt ultimele din această seară, iar eu vreau să mulțumesc tare mult colaboratorilor noștri, mulțumesc Florăriei Belivens pentru aranjamentul floral din această seară, mulțumesc Florin Burescu Atelier pentru vestimentație, Ionuț Dincă Studio și lui Alex pentru coafiură, mulțumesc Oanei Zava și Zuzanei Petre pentru machiaj, dar și Roxanei pentru accesorii. Vă mulțumesc dumneavoastră pentru că ne-ați fost alături și în această seară, iar săptămâna viitoare vă aștept în direct de la ora 20 la un alt popas folcloric. Să aveți o seară frumoasă și un weekend minunat! Unde-i băutură rece, muzică de-aia aleasă, de ce-mi stai, frate, acasă? Hai să ciunim un pahar, să ne cântăm lăutare. Să bei, să chefuiești, dar poți și într-o zi de-a bună dintr-o dată să plesnești. Hai să ciunim un pahar, să ne cântăm lăutare. Viața e scurtă vreme, când rămâi fără putere. E bine să și iubești, cât pe lume mai trăiești. Omul care iubește le și bea și chefuiește. Hai să ciunim un pahar, să ne cântăm lăutare. Că viața e scurtă vreme, când rămâi fără putere. Dacă-i băutura bună, dai cu șprițul până la ziua, cu vin roșu și gălbui, atunci neică să te ții. Hai să ciunim un pahar, să ne cântăm lăutare. Că viața e scurtă vreme, când rămâi fără putere. Hai să vrem să chefuim, să nu ne mai dușmănim. Dușmânia nu e bună, prietene, hai la cârciumă împreună. Hai să ciunim un pahar, să ne cântăm lăutare. Că viața e scurtă vreme,
să fii ai mei, ți-aș pune între icoane, n-aș mai zice mai dă Doamne, ți-aș pune între icoane, n-aș mai zice mai dă Doamne. Unde calci tu, neiguliță, răsar flori de periniță. Unde calci tu, neiguliță, răsar flori de periniță. Când mă iei, neică, la joc, tu miroși a busuioc. Miroșa busuioc. Păsărică de beluncă, zboară tu ca una lucă. Păsărică de beluncă, zboară tu ca una lucă. Spune-i lunei ca să vie, să nu mai poarte mânie, să nu mai poarte mânie, să-mi dea ochișorii mie. Nu se neigă supărată că n-ai stat mai mult la poartă. Nu se neigă supărată că n-ai stat mai mult la poartă. Dar de seară dacă ai sta și mai bine